În primul rând, bună seara! Bună seara Fortec, bună seara tuturor prietenilor și invitațiilor noștri! După cum deja v-ați dat seama, treaba asta a fost un pretext pentru noi, pentru că ce am vrut să celebrăm în seara aceasta sunteți chiar pe voi, care sunteți niște campioni Fortec. And I'm walking fast, heart is booming. Got a smile on my face that's blooming. No sky and I'm fine with that. I get lost in the middle and I'm blind to that. Because the day is a day that I've waited for. Patiently, painfully out the door. But I'm here now and I can't wait for the first drop. All I have is a time and I won't stop. Staring, the clouds are bearing. All the weight of the ocean bottom tearing. And I'm very aware that I stand alone. And I can't compare when I feel at home. In time again. I'ma rewind as I define the wind. New rain, my face, this place is perfect. All in all, it's all been worth. Am ajuns să sărbătorim 10 ani Fortec pentru că sunt mulți dintre noi, sunt mulți dintre voi care pun foarte mult suflet în tot ceea ce fac. Învățăm multe, tehnologie, să vorbim cu oameni, să programăm, să ne descurcăm, de toate. Nu sărbătorim Fortec cu cât mai mult echipa. Fiecare dintre voi este un VIP în momentul actual. Pentru mine, fiecare este o vedetă. Și de aia sper să vă distrați minunat. Bine mă, Fortec, e partiul vostru sau ce? Aud un pic de gălăgie! I prefer not to sleep in when the sun wants to keep in. Yeah, that's when my heart is beating. Tot timpul abordarea noastră a fost să permită crearea de legături strânse între colegi, niște conexiuni aparte între membrii echipei. Aceasta a fost strategia noastră pe tot parcursul timpului. Pentru a ajunge aici e nevoie de multe minți clipitoare, de mult noroc, e nevoie de un om cu viziune. Vă doresc multă sănătate și îmi doresc să o am alături de mine și peste 10, 15, 20 de ani într-o echipă unică și minunată. Vă mulțumesc tare mult! Fast, heart is booming. Got a smile on my face that's blooming. No sky and I'm fine with that. I get lost in the middle and I'm blind to that. Because the day is a day that I've waited for. Patiently, painfully out the door. But I'm here now and I can't wait for the first drop. All I have is a time and I won't stop. La mulți ani Fortec, felicitări vouă pentru tot ce ați realizat și la cât mai multe lucruri frumoase împreună.